Grupul de comunicare strategică a anunțat că județul Suceava a înregistrat miercuri o incidență oficială a cazurilor de COVID-19 de 1,08 la 1000 de locuitori. Suceava rămâne astfel județul cu cea mai mică incidență oficială din țară, la o diferență de 0,01 față de județul Harghita, care are 1,09 la 1000. Alte trei județe din țară se mai află în zona verde, cu incidențe mai mici de 1,5 la 1000. Este vorba despre județele Buzău, Vaslui și Vrancea. În ultimele 24 de ore, în județul Suceava au fost testate 1557 de persoane, dintre care 50 au primit rezultate pozitive. În total, în județul Suceava sunt raportate 800 de cazuri active de COVID-19. Conform prefecturii Suceava, 4 localități din județ se află în zona roșie, cu incidențe peste 3 la 1000. Este vorba despre Dorna Arini, Vatra Dornei, Poiana Stampei și Coșna. Alte 13 localități sunt în zona galbenă, cu incidențe între 1,5 și 3 la 1000. Pe de altă parte, 14 localități nu au înregistrat niciun caz în ultimele 2 săptămâni și au incidență zero. În spitalele din Suceava sunt internați 251 de pacienți cu COVID-19 și 19 persoane suspecte de infecție cu coronavirus. La secția de terapie intensivă sunt internați 18 pacienți cu forme grave, dintre care 6 sunt intubați, ventilați invaziv. Pe de altă parte, DSP Suceava a anunțat că în județul Suceava au fost vaccinate în total 44.414 persoane, dintre care 20.756 cu ambele doze.